Bună ziua, dragi prieteni! Aș vrea astăzi să vă citesc o poezie despre Moldova mea. Mi-e foarte dor de ea. Aș vrea să plec acasă, aș pleca și acum, pe jos. Dar n-avem posibilitate să trăim, că totul e scump și e foarte greu. Pensia care o dau, nici de medicamente nu mi-ajunge. Și aș vrea să vă citesc o poezie despre țara mea. Departe de casă, departe de neam, simt o durere ce nu mai simțeam. Simt o durere și-un dor prea nebun de tot ce rămase în urmă acum. Aș vrea să uit totul, să nu-mi amintesc, dar dorul e mare și nu reușesc, căci dorul din suflet pe care l-am nu e o frunză uscată pe ram, pe care și vântul o ia prea ușor și fără milă o duce în zbor, o duce acasă la Moldova mea frumoasă. Mulțumesc, dragi prieteni!